Salutare lume și bine ați venit la România Gaming. Eu sunt Dragoș și în această zi filmăm, după cum se vede, Team Fortress cu fraierul ăsta de Dan de aici, așa. Twisty, bă, taie, încă o dată. Ce Cristi, mă? Twisty, mă, nu Da, Twisty, ui acum, e Dan, dați-i pași că e beat. Jucăm pe un server de Team Fortress foarte ciudat, în care te poți da cu mașinuța, cu tot felul. E un... Uitați la Dan, bă, dar cum îmi iau și eu? Uite-te la mine, bă, uite-te la mine. Bă, dar de unde? Urcă înapoi, urcă înapoi. Te uiți la mine, Uite o mașină. uite la poarta de fotbal, bă. Ha? Bă, Dragoș, te uiți? Bă, în dreapta ta. În dreapta. Stai. Unde e ăla? Trece În aici. apă. Bă, dar eu cum îmi iau o mașină? Bă, eu cum... Scrie- Ha? Uai, ce speed am prins. Bă, îmi zici cum să-mi iau o mașină? Stai, uite, prima dată vreau să sar peste piscină. Da, zi-mi. Stai, uite. Bă, zi, bă, cum îmi iau? Scrie semnul exclamării car În consol acolo? de pe Y, mă. Da, da, știu. Oh. Și de pe ce dau speed? Apasă la întâmplare. Ah, shit, am căzut în apă. Oh. În episodul ăsta o să ne prostim mai mult. Nu o să ne batem pentru că, după cum se vede, avem mașini. Bă, Dragoș, uite de la mine, te uiți? Uite. Au. Căcat. Nu! Hai, ne mișcăm unul pe unul, bă. Da. Du-te în echipa roșie. Și vino aici și hai cu sniperele unul pe altul, așa. Cum anulezi mașinuța? Da. Bă, Băi, scrii car iar, tot cu Ah. semnul. I-am făcut pe ASS de pe server. de ce? Că noi ne prosteam și ea vreau să dea 1v1. Hai, fraiere, unde ești? Unde ești, bă, zamă? Tu ești Salisten ăla. Săliștean, de fapt, ce Săliștean, frate? Stai, bă, că ai un bug și tot mor. Ce? Muriam în continuu, tu n-ai văzut că tot scria că m-am sinucis. Da, hai odată, unde ești? Acum mi se încarcă mapa. What the fuck? De ce ai ieșit de pe mapă? Pentru că era un bug și tot muriam. Da. Hai, bă, că am venit, gata, ești șmecher. Da, ești mare șmecher. Sus capul, nu te băga în mine. Bă, dar dă-te, bă, jos. Dă-te jos ca să mori. Bă, dar dă-te, bă, jos. Vreau să te calc, sunt maniac. Bă, te dai odată jos. Steady, steady. Du-te, trecu. Cum căcat faci aia? Cum faci aia? Stai, unde ești? Unde ești cănut? Dar cum căcat faci aia? Nu, mă, ți frică, nu mai dăm unul pe unul. Bă, frică. Nu, uitați ce gay copilul ăsta. Hai, ce ciudos ești. Bă, dăm unul pe unul sau ieși afară. Vrei să mergi să jucăm fotbal?
Bă, handicapatule, dăm unul pe unul sau nu? No, bine, mă, stai. Hai odată, nu mai fi femeie. Stai să-mi fac intrarea. Te dracu cu intrarea ta cu ță. Stai, care? Am scris care. Hai prostii. Doamne feri. Nu trage în mine, nu trage. Uite cine a dat la mine. Te uiți? Da. God save the Queen! Ulala! Nu, mă, ce femeie ești. Ți-a zburat un pic plămânul, așa-i? Fuck. Oh shit. Fuck. Wow. Oh, monster kill. Du-te, mă. Nu mă nebuni. Fuck you. Oh yeah. Ți-a plăcut asta? Șmecher, dar continuă la Dead Denier. Ții minte pe S4. Da. Fuck you. Stai, că am primit ceva. Ha? Mamă, ce șmecher, fii atent aici. Ce? Ce ai primit? Deci ai intrat în car, sau ce? Hai mă, vii odată. Stai un pic, fii atent. Hai la mine. Acum. Am primit de ăsta nou de pyro, nu trage. Am primit, uite-te, vezi? Nu trage. Nu trag, am primit de ăsta de pyro. Ah, da, și eu l-am avut, ăsta. Da, de ăsta ai? Ăsta l-am avut pe control, aveți. De toporul ăsta ți-am zis că l-am avut pe contul vechi, mă. Apoi praf. Auzi. Fuck. Ah, m-am uitat că trebuie să sar. No, toporul ăla l-am avut eu, de ți-am zis atunci de el. Bă, nu cu de-alea. Nu, ce căcat e ăsta, uită-l. Fuck. Ce-ai spăriet? No, acum mergi și ți-ai viață. Ha, ce căcat e aici? What? Unde-și, mă? Restaurant de lux, îmi place. Nu, ce căcat e. Ce mă? Ce fricos ești, bă, Dane, du-te să mă... Păi și așa mă... Da zi-mi, bă, de pe ce dau speed? Te dreapta. What the fuck? Hai ce ți-am dat-o. Ne-am... What? Da, da. No, hai, mă, dacă ești maker pe pistă. Am înțeles pe altceva. Și în cazul ăsta ce fac? Unde ești? Am căzut.
No, bun lume, cam aici se încheie și episodul ăsta din Team Fortress. Eu am fost Dragoș, nu uitați să dați un like, să vă abonați. Până data viitoare, numai bine și să muriți în chinghe, iau. Să vă calci autobuzul. Da, salut!